După cum ați văzut și în titlu, asta facem chest opening. Avem o cutie la Trophy Road și câteva cutii aici. Deci, haideți să începem. Am o șmecherie de mere. Intrăm pe shop. Să scriem mai frumos. Da. Dacă aveți mai de pe shop, foarte noroc. Da. Acum intrăm. Din prima dată ce la Trophy Road. Să începem. Trebuie să iau punctele astea. Pun punctele pe astea. Așa. Am o să dăm cutia. Poate îmi ceva, am pornit de o lună. Sau am dat aici. Să mai avem câteva cutii. Intrăm aici. Intrăm așa. Ne dăm aici. Luăm 20 de gemuri. O cutie. Mai dăm din cutie. Câteva cutie. Vedem. Nimic. Mai avem câteva big boss-uri. Ca să deschidem. 56 de minute, pică. Nu pică. Ultima cutie. E 100 de 30. Deci atâta face n-am apucat nimic, se pare. Da. Ne vedem data viitoare cu un alt chest opening. Nu poate. Data viitoare apucăm ceva. Asta putem în shop. Ce mai e pe shop? Așa. Deci cam atât a fost. Vreți să facem un gadget, dar n-am cumpărat pentru că nu trebuie gadgeturi. Puteți să deschidem un big boss, dar ne pică sigur un gadget. Deci cam atât a fost, frate, puteți să acest opening. Dar n-am făcut nimic, dar ne vedem data viitoare cu un alt chest opening. Pa, pa.